Pe 23 august, în jurul orei 10, o patrulă din cadrul secției 1 Poliție Rurală Vadul Moldovei a oprit pentru control, pe raza localității, ansamblu rutier format din auto utilitară și remorcă, condus de un bărbat de 48 de ani din comuna Râșca, care transporta, conform avizului de însoțire, cantitatea de 16,58 metri cub material lemnos. Întrucât existau suspiciuni cu privire la legalitatea transportului de material lemnos, polițiștii au cerut sprijinul specialiștilor silvici, care în urma inventarierii au stabilit faptul că bărbatul transporta în plus 1,76 metri cub material lemnos. În cauză a fost sancționat contravențional operatorul economic care a emis avizul de însoțire, iar materialul lemnos în valoare de 512,16 lei a fost confiscat și predat în custodie ocolului Silvic Râșca.